Doamne, sunt un tată fericit pentru copii am muncit, măi Doamne, și am muncit zile și nopți ca să-i mulțumesc pe toți, măi Doamne. Așa, nevasta mea, bravo! Dăm putere ca să fac cafele la copiii mei, măi, că sunt de valoare și nimeni nu oare copii ca ai mei, măi. Doamne, dăm putere ca să fac cafele la copiii mei, măi, că sunt de valoare și nimeni nu oare copii ca ai mei.